Bună ziua la toată lumea! Eu nu m-am simțit bine deloc după toate pregătirile și abia a fost rău. Îmi cer scuze că nici nu pot să vorbesc. Nu știu, este un virus care dure de stomac, mi-a fost foarte rău și aseară și acum, dar încerc ca să îmi fie mai bine așa, să uit. Dar nu știu de ce. Am fost așa scârbită de la mâncare. Este un virus, pentru că nu e toată lumea așa cum mi-a fost mie. Pentru că a fost și Leonardo așa și este și răceală. Virus. Mi-a fost foarte rău. Când mănânc, deja nu mai pot stoma. Mă vine rău, mă vine să vomit. Sunt scârbită, dar tot am mâncat. Și nasul am înfundat și mai mă certam cu copilul că nu ține regim, că nu mănâncă ce trebuie. Dar n-ai cum. Nici ceaiul. Ceaiul de mentă nu pot să-l beau. Și luam Leonardo și grisine și pâine de aia uscată la pungă și toate alea și nu vroia nimic, stătea numai așa și zăcea și stătea pe burtă. Acum e mai bine. E mai bine, dar nu mai mănânc așa cum mânca. Tot a rămas așa, tot îl doare stomacul. Din când în când îi mai vine să vomită. Îi mai dau câte o pastilă, dar acum mi-e cald. Mi-a cu temperatură, dar nu știu ce e virus, e ăsta, ce boală. Se vede pe față că nu sunt bine, cum sunt trase la ochi. Și un virus în care nu e chef să mai faci nimic, nici de mâncare, nimic, scârbită. Am făcut ieri grătar acolo, potalin să facem grătar, a plouat, apă, că este tot în foișor. S-a udat tot acolo până și șervetările și tot. Aseară a plouat toată noaptea. Toată noaptea ploaie. Nici nu știu dacă fac o supă, ceva, nu mănâncă și iar fac degeaba. De aceea nu mai vreau să mai mă apuc să mai fac mâncare. Am făcut destul de mâncare, bine că a făcut toată lumea. Și ce folos? Ne-am îmbolnăvit. Sărmălele nu mai zic. Nici nu mai zic cât e sân și mă iau aici. Nici oameni, nu? Unde să mă duc să caut oameni? Am pus în ladă carne, am tocat, am făcut-o în pungi. Trebuie să merg la ei, la fiecare. Dacă eu nu m-am simțit bine deloc, n-am ieșit deloc. Ieri n-am fost niciunii. Am făcut ce am făcut pe aici și mai mult am zăcut în pat. Este răceală și cu durere de stomac, cu vomă, cu toate astea. Dar sunt treacuri, tău. Că nu mai suport nicio stare asta. Am făcut grătar, a rămas carne în platou. Mănânc atunci tot cât e caldă și după aia nu mai. Făcut și mici și degeaba. Bani cheltuiți aiurea, aiurea așa de mâncare. Ouăle nu s-a ținut nimeni, un coș întreg. Și vreau să fac mai multe. Și n-am mai mâncat nici din nou, cum se mânca odată de mult. Ouă roșii, acum de ce? Nu știu ce-i cu noi. Și carnea, și grătarul, parcă n-au niciun gust. Toată mâncarea e aiurea. N-are niciun gust. Am făcut așa că am făcut toți din obișnuință să facem. Eram și în fomita altul pe post și am zis că mâncăm. Și când era să mâncăm, mi-a fost foarte rău. Bine că mi-a fost doar mai bine. Dar și Alina a muncit și la cuptor și la alea de salat la mână. A ridicat la tava aia la cuptor afară, la pe lemne, tăjea piciorul după el. Prostie din cap să frici carne multă, bucăți mari la cuptor. Și din aia de la cuptor de afară n-a mâncat nimeni. Nimeni. Ce-a mâncat, a mâncat din purcel. Dar aia la cuptor deloc. Am tocat-o toată și am pus-o în coș. Nimeni n-a mâncat. Nici copiii nu mănâncă. Și am făcut și aici mâncare și am făcut și dincolo. Bătaie de joc. Nici nu știu ce să mai mâncăm acum.
Mai ales eu, acum, în situația asta, ar trebui să mănânc pâine prăjită, să țin regim, să mănânc orez fiert, ca să pot să-mi revin stomacul. Dar mai mâncat și eu carne, am mâncat din grătar, am mai mâncat așa cum văd că mănâncă ei, mai mănânc și eu. Dar nu ar trebui. Și eu care mă certam cu copilul, acum am văzut. M-am văzut ce înseamnă. Chiar îi dau de fratele Leonardo că nu putea să bea nici ceai săracul, venea să vomită și ceaiul. Nu voia nimic, nimic, doar stătea pe burtă. Stătea pe burtă și dormea. Zicea, aș face niște orez cu lapte. Pentru Alex, nu știu dacă mănâncă și Leonardo, îi face rău laptele, încă nu i-a trecut. Și pică ceva, nu știu. Nu mă interesează, gătesc parcă sunt sătulă. Am gătit atunci, gata. Ne-am dat peste cap cu mâncarea. Vrei afară, n-ai ce să faci afară cu plouă? Acum nu mai dăm peste cap, am dat de peste cap atunci. Vine Paștele, ne-am grăbit și... Leșinați. Să mâncăm mult. Și acum o să pun să fermurez. Așa era copilul. Vedea telefonul, se uită pe telefon și l-a aruncat. Acum așa mai e venit de mai vede și pe telefon, de mai vorbește și le face. Dar nu avea chef de nimic, aruncat cu telefonul. Nu suporta nici telefonul, nu mai suporta nimic, nimic, nici să nu vorbim. Când vorbeam, tot trebuia cu mine, de care nu mai suporta nimic de cum era el. Nu știam ce să mai cumpăr și ceapă multă și usturoi și de gheață. Am cumpărat la vedeață. Acum am un pungă, trebuie să o aleg, să o toc, să o bag în cutiuțe de ele la congelator. Nu știam să luăm mai mult, mai mult, să mâncăm mai mult. Mai mult. Cum o tot dacă fac așa și mie mi-e din asertarele așa. Și așa era cu mâncatul. După post trebuia să mâncăm o supă, un iaurt, am mâncat repede carne. Și gata. E și virusul, e și stomacul, eram învățat fără carne și m-am dat peste cap. M-am dat peste cap cu tot. Și când ies ca frigidul, îmi vine rău. Nu mai vreau să mă nimic. Asta are viața de frumos. Asta frumos de viața. Trebuie să o toc. Nu are rost să mai țin. Și pun într-un lighean sau... Pun în cutiu, ce n-are rost să o țin în pungă. Niște piept de pui avem, care l-a luat ieri. Mi-a fost frică că să strică și l-am pus la congelator. Acum, să zice că vreau mai târziu să fac la disc cu legume și cu bulețe așa. Da, s-a făcut tot pui, o să mâncăm, să cumpărăm pui. Carnea de porc e foarte grea. Trebuie să las restricția acum. Am zis că dacă stăm caserolă, se strică până azi. Îmi pune lipsă de vieță.
Aceea eu nu mai am să filmez, parcă nu pot să mai vorbesc, obosesc, că... dar nu știu ce e pe mine. Chiar nu știu ce am. Nu știu de la ce. Virusul ăsta mă face în așa fel să nu am chef de nimic. Mă mir și eu. Ce cu mine? Îmi vine așa să zac, să nu mai fac nimic, să nu mai am nimic. Și sunt și foarte agitată. E mai bine de Ion. Ion nu mai mănâncă nici salată de bio, cu mânca de mult, nu mai bea, nici cărnării nu s-o omoară, își face o supă de aia la plic. Și se simte mai bine. Că nici noi n-am mâncat, că am învățat să mâncăm din cărnele. Am făcut așa, că așa se face, așa e bine. Da, așa a fost să fie, să ne împolnăvim. Nu prea se vede aici, nu prea mai, nu mai e lumină, nu mai e nimic. Acum mă fac orez. Nu mai sunt becul. S-a terminat tot. Orez. E mai bun asta. Eu îmi foarte cu minte, nu mai bea deloc. Ce cu curentul ăsta de slab așa? Și a venit. Până și de viața care a rămas de la Paști, să fie mai multă. Nu mi-a ajungea. Se iau mult, mult. Stai bun. Multe ori zic să nu mai crezi o blesteme, ură, dușmănii, când mi-este rău. Mă gândesc și acolo că poate mă blesteam, patroană, invidie, că fac. De multe ori zic să nu mai crezi în așa ceva. Nici eu nu mai știu cum. Pune cineva gura pe ei. Bine, și... zic că nu. De-aia mi-este rău, de-aia merge bine. Am făcut separat. N-am vrut să fac o masă separat, așa au vrut ei. Ei au luat după toate astea, ei au vorbit, ei au făcut. Am vrut să facem împreună. Dacă ei au vrut să fac separat, i-au vrut așa. Ce era să fac? Ce au zis? Mănânc, separat, fac. Eu n-am mai mâncat deloc. Exact acum. De câteva zile nu mai pot. De la Paști, numai așa. Mănânc singura, mă distrez. De unde cum ieși pe nas tot. Și m-am distrat. Nu mai e nici lumea cum era, cum se duceau de mult. Și umblau, și beau, și mâncau împreună. Acum fiecare pentru el. Nu mai ură și dușmănii. Și care mai de care să aibă mai mult, mai mult. Mâncare și de toate. Ce-a fost primit de-am luat atâta verghețul de ăștia? Se ia multă verghețul. Unde băgam atâta pătrunjel la cameră? Nu luam câte două, trei legături. De pătrunjel, două, trei de mărar, două de lăuștean.
trebuie mie? Era un pic, trebuia să fac o mai multe, mai multe, că nu mai ajungeam. Și de aceea nu m-am ocupat din ele. Nu mai mâncat din nou deloc. Pentru că nu poți. Nu putem să mâncăm. Nu este rău și nu putem. L-am strecurat, l-am spălat un pic pentru că m-am zis să pun lapte ca să mănâncă Alex. Mănâncă copiii ceilalți, lapte. Le place. L-am spălat bine, bine ca să nu se îngroașe. Cu apă rece l-am strecurat și acum am spălat căciciorul, l-am pus înapoi și acum pune lapte, un pic de sare, un pic de zahăr. Ce pun și sare și tot ce trebuie. Parcă sunt pe altă planetă. Nu știu, de la ploaie, de la vremea asta, suntem așa. Aici. Mai bine atât. Am terminat și orezul cu lapte, am pus lemonadă în farfurie și nu vrea. Am făcut pentru toți. Și am tocat și pe viața. Doar atât a ieșit, pentru că am ales, am aruncat multă. Am ales numai ce era bun. Am pus aici să curăț. Să iau 2-3 bucățele de pep de pui de acolo din caserolă. Să fac un pic de supiță, m-am gândit. Trebuie. Îl toc așa mărunt, cu bulete. Și o să fac într-o crădicioară mai mică, nu multă, zeamă multă. Poate îmi revin. Acră, așa puțin, tot acră. Și dacă vezi copiii și Ali, și dacă nu vor, asta e problema lor, dacă nu vor. Dar eu o să fac, o să curăț legume de ăștia ce am, ce mi-a rămas de la Paște. Legume. N-am mai venit să mai fac cumpărătura cu o perioadă până îmi revin. Avem păstrânat patru morcovi. Cu cartofiuri, așa, cuburi. Așa trebuia. Când am început să mâncăm, trebuia să mâncăm o supă de legume sau iaurt. După aia, carne încetă, așa. Păi noi am tăbărât pe carne și ne-am făcut rău. N-am mâncat mult, dar am mâncat așa. Purcel de ăla și fiind și virusul la copil, l-am luat toți. Eu, e și ursul, dar ursul nu prea s-a dat așa. Dar eu una am făcut. Îmi cer scuze că a fost filmarea asta așa mai cu mine așa, dar o să-mi revin. Așa, am luat și eu după Paște. Așa e după Paște, toată lumea e așa. Obiceiul ăsta la noi.
cu carne multă. Acum am clic, am pus multă carne la cuptor din aia. Trebuia să o las proaspătă sau să facem cât n-ai mai mulți. Proaspăt de la ladă. Și aia mi l-am gustat, să vedem ce gustare. Care am mâncat și eu la belianță. Nu am mâncat din ea până acum. Am mâncat sursul, i-am încălzit odată. Cine mai mănâncă acum? Mai rar. Mâncăm și noi ușor. Carne să scoatem așa mai rar. Mi era bine, mi-a părut rău că am mâncat carne. Mi era bine cu postul. Eram ușoară, eram... Mă simțeam mult bine. Ceapă verde am afară la vitrina aceea, usturoare, toate ele. Le-am curățat și le-am pus toate ornamente, am făcut așa pe lângă carne, pe tăv. Și acum s-au oferit, nici nu mai e bună ceapa aia. Cam atâta. O să revin să vă arăt și cum arată supa asta cu fidea, să facem așa cu piept de pui ușoară, să ne revenim la normal. Eu vă mulțumesc și vă doresc o zi frumoasă, plăcută și îmi cer scuze că n-am mai răspuns la comentarii, nimic, dar o să-mi revin. Pa, pa!